Ce faci, mami, acolo? Eu sunt Andrei și am 9 luni. Ce faci, mami? Uapa, băiatul meu. Uapa, băiat. Andrei. Ce faci, mama? Ce faci, mama, băiata mea, mă? Unde te duci? Unde fugi? Unde fugi, băiatule? Andrei! Bau! Bau, Andrei! Ia vorbește tu, ia zi, mama! Cum zice băiatul meu? Mama! Andrei, ia zice tu, mama! Ia arată câți dinți ai tu, mami, câți dinți ai și ori ai tu. Ia arată-ne dințișorii tăi moși. Așa, mami, arată-ne. Da. Ia vorbește tu cu mami. Ia pune-i lui mami ceva. Andrei, ia pune-i tu lui mami ceva. Poate vorbește cu mine. Nu vezi? Andrei, unde-i mama? Andrei!